Salut, oameni buni! Dacă vă place casa lui Granny, nu știu ce să zic, cam așa arată. Aici e poarta unde intri și de aici începe jocul. Vezi, n-am putut să fac ca și Granny, dar e pe Granny Nightmare. Uitați, aici am încercat să fac de la pola, nu-i nimic. Așa, și aici este mașina. Și ce caută ăsta? Păi se duce mașina și ne ducem. Deci, hai să vedem. Aici e bagajul și e ok. Și fiți atenți. Și aici e păianjenul de la subsol și aveți grijă că aici e o capcană. Aici este ok. Aici e păianjenul de la subsol și ăla e păianjenul de la subsol, cum v-am zis, zombiul. Dacă v-a plăcut casa pe care am făcut-o, nu uitați să dați like, subscribe și clonțopel. Pa, pa!